Deci cu portul am făcut încă o dată adresă, dacă instanța a spus că trimite spre reanalizare, am făcut încă o dată adresă către APDM prin Ministerul Transporturilor, nu invers, către Ministerul Transporturilor prin APDM, că de mai departe, prin care ei își mențin punctul de vedere. Motiv pentru care așteptăm motivarea, trebuie să vedem ce va motiva instanța și vom face recurs. Deci, mai departe, eu repet, până nu voi avea o hotărâre definitivă că portul, și mi se pare normal, în codul administrativ, transmit încă o dată domnului ministru. Vedeți, faceți tot la domnul ministru. Da, ține de ministrul transporturilor. Undeva în codul administrativ, la anexa 4, dacă nu mă înșel, cred că punctul 13, spune foarte clar că porturile care nu sunt de interes național trec în administrarea localității. Spune clar în codul administrativ. Păi, dar poate nu cunoaște codul. Nu cer să cunoască 100%, dar bănesc că e un compartiment, un normal, departament, o direcție generală la cât de mare de juriști. Nu cred că... Bun. Pentru mandatul viitor, ce proiecte aveți în plan? Păi, pentru mandatul viitor, bineînțeles că trebuie să continui proiectele pe care le-am început. Da, dar mă gândesc care, că aveți și altele noi. Da, dar mai întâi, dacă m-ați întrebat să vă spun care este stadiul cu cele de față în implementare, suntem cu proiectul de asfaltare pe Anghel Salini, prin care avem câștigătorul, am dat ordine de începere, se lucrează la proiectul tehnic. Socoteala mea este pe hârtie ca până în primăvară să obținem toate avizele, ca din primăvară să înceapă asfaltarea și eu cred în proporție de... Nu pot cuantifica exact, dar peste 90%, eu cred că așa se va întâmpla. Mai avem un proiect în derulare, CAV-ul, Centrul de Colectare al Gunoiului prin Apor Voluntar. Repet, este un proiect care mie îmi place pentru că, odată finalizat, cetățenii vor avea unde să ducă acele gunoaie voluminoase, gen mobilă, saltele, frigidere, tot ce ține, să le depoziteze pentru a putea fi luate de operatorul de salubrizare. Apropo, cât e taxa de salubrizare în Brașov? Mă întrebați, avem 156, nu o voi mări și va veni cu acea inflație de 10,4%. Este pe an. Pe an de locuitor. Iar dacă mă întrebați pe mine, pe o... Și atunci se spune de taxă de habitat. Da. Nu spune de sat, dar în taxă de habitat intră și alte servicii. Da? Dar dacă mă întrebați pe mine, numai taxa de gunoi pentru a putea fi în urma controlului și o să explic viitorului Consiliu, că actualul nu mai are rost, voi explica viitorului Consiliu faptul că a venit Curtea de Conturi și a spus că pentru... știu, o plată corectă, eficientă, sau cum trebuie să spunem noi, către operatorul de gunoi, taxa de gunoi ar trebui să fie peste 250 de lei, numai taxa de gunoi. Iar de față avem 156 taxe de habitat, cum spuneam, implicând și tot ce înseamnă iluminatul public, tot ceea ce înseamnă... Da, vă întrebam pentru că aici la Constanța a fost scandal, că știți, la noi era 8 lei pe lună taxa, de fapt, 15 lei, dar până la 15 lei suma o subvenționa primăria și acum a renunțat la subvenție și a ajuns să fie 20 de lei, practic 3 lei s-a scumpit. Și a fost scandal. Da, a fost, dar știți care e problema? Întotdeauna am spus, noi ne uităm, domnule, mare de taxa de gunoi, este prea mult. Da, dar și gunoi este prea mult. Adică noi nu facem reciclare. Și vă spun... O fi prea mult, dar sunt unii care nu locuiesc în țară. Deci nu au gunoi. Da, și vin de două ori pe an. Dar plătesc aceeași sumă ca și cei care... Nu, în momentul în care faci dovada prin buletin, cel puțin așa este la primăria Hârșova, da? Dacă se face dovada că persoana respectivă a stat în altă... Da? Și a fost înregistrat în altă parte, eu îl scad de la mine. Adică plătești taxa de... ce ai pe acolo, impozite și taxe, da? Pe clădiri, pe terenul, pe tot ce ai, dar taxa de habitat, taxa de gunoi, cum îi spuneam, nu o plătești. De ce? Pentru că undeva ai fost înregistrat și plătești în partea cealaltă. Și nu este normal să plătești de două ori când tu ai fost într-o singură locație. Dar așa este la Hârșova. O persoană la mine, dar repet, să facă, dacă se duce, dacă stă fără vize și stă cum stă, își asumă, pentru că e clar că nu va plăti la primăria unde stă. Da. Da? Dar dacă mie mi-arată că stă cu viză de flotant sau că a stat în străinătate legal, frumos, eu atunci, perioada cât el a fost plecat, o scad din... N-am înțeles. Ceea ce e normal. Știți cum e? Înainte de a ne uita dacă sunt taxele mari, trebuie să ne uităm dacă noi facem ceva ca să rămânem la taxe mici.
Păi, vedeți noastră, dar taxele astea crește la un an la altul. De unde să mai crești și salariile rămân aceleași? Adică despre ce vorbim? Vedeți, și inflația a crescut pe mine. Și dacă ne uităm la beneficii, vorbim așa, în general, drumurile sunt proaste, parcări nu sunt, doamna, stai în trafic nu știu cât, adică... Știți cum e? Dacă tot discutăm acum această problemă, generală, păi să spun, nu, dar da? E vocea poporului, că toată lumea vedește așa. Vocea poporului mi-a plăcut odată un interviu al unui artist cunoscut, Tataie. Dacă îl mai ascult, îmi place, da? Și la un moment dat a dat un interviu. Dom'le, că știți că statul ne fură și au căutat și veți vedea. Și spune, da, dar noi ne întrebăm cât furăm statul. Plecând de la o persoană fizică și continuând cu o persoană juridică. Și atunci vom vedea că în momentul în care statul are un grad de colectare... Nu furăm statul, că ne plătim dările de în fiecare lună. Da, problema este, aici este vorba de a se face o reformă fiscală. Dar când l-a discutat despre reforma fiscală, eu vin și spun că este necesară să face o reformă administrativă. Și sunt foarte curios și chiar am așteptări ca până în 2028 să se finalizeze reforma administrativă. Da, bine, noi acum vorbim din perspective diferite. E normal să gândiți așa? Nu este normal. Atenție, să nu credeți dumneavoastră că eu sunt... Nu, eu sunt un cetățean ca și dumneavoastră, unde vremenic sunt primarul orașului Hârșova. Dar când nu voi mai fi, voi fi tot un cetățean. Domnul și vă primar, spun, plătim atâția bani, rovinieta, avem drumuri, ieșim din Constanța pe podul de la Fetești. Câți ani de zile a fost podul ăla vai de mama lui? Și atâtea drumuri și plătim vedeți, rovinieta. Acum iar revenim. Întrebați ceva, eliminarea acestei taxe de pod, am înțeles că ar fi de ori la câteva milioane de euro pe an minus la venit. Și am zis, bune, măcar... nu știu, 2-3-5% din toți banii ăștia că s-ar băca în pod. Da, bine, în pod, nu vorbesc neapărat despre niște... pod, da. În general despre drumuri. Și nu știu aici. Bine nu știu că aici. Avem drumuri proaste și... Da, avem și drumuri bune. Haideți să fim... Vreau să vă spun că mie îmi place, am fost în ultima lună, cred că de 3 ori, îmi place faptul că s-a deschis, e adevărat, o parte dintr-un somn de A0 pe centură. Da? În cât timp? Taie și facem un felul următor. Unii fac autostrăzi din 5 zile, noi le facem. Haideți să facem un felul următor. Haideți să nu aruncăm, și aici nu vreau să supăr pe nimeni, dar să nu aruncăm cu pietre în actuala generație care de politicieni, buni sau răi, dar este actuala generație de politicieni care poate au demarat lucrurile de acum 4-5 ani de zile, în condițiile în care în ultimii 30 de ani în România nu s-a făcut nimic. Și știm foarte bine de la Revoluție și până acum. Nu s-a făcut. Nu s-a făcut. Și atunci noi tinerii trebuie să cărăm pietrele puse în spate de generațiile imediat după Revoluție. Știți că nu toată lumea sunt ca dumneavoastră care nu chiar de... vor să facă. Sunt mulți care sunt puși acolo pe funcții degeaba. Știm foarte bine și ne oprim la subiectul ăsta, că dacă nu... Da, vreau să vorbim despre Hârșova. Mâine. Vorbim despre Hârșova. Da. Bun, continuăm cu proiectele. Așa, v-am spus de proiectul cu asfaltarea, proiectul cu cavurile, acum suntem în evaluare și până la sfârșitul lunii, octombrie, jumătatea lunii noiembrie, zic eu, vom avea câștigător pe, vom afla câștigătorul pe proiectul de iluminat pietonal, unde acolo, ca o paranteză, se va deschide o nouă axă și vreau să mai depun încă o dată, pentru că vreau să extind acest proiect, să spunem, proiect de iluminat pietonal, inclusiv în cimitirile din Hârșova, să avem noaptea. Cine va dori că tot mă urmăresc pe mine unde merg eu noaptea, cei doi? Să putem merge, cine vrea să meargă noaptea la cimitir, să aprindă o lumânare, să o poată face. Vreau să mai depun acum, urcând, mergând ușor către proiectele de viitor, v-am spus de 3 proiecte în care 2 deja au fost aprobate, aștept al treilea proiect. Aveți și proiectul cu imobilele pe care le veți construi, consum redus de energie. Avem NZ-urile, da, NZ-urile în momentul de față, da, NZ-urile în momentul de față, suntem tot în procedură de evaluare. Lumea s-ar putea să spună, doamne, repet, sunt multe proiecte, ușor-ușor vor veni în implementare, acum suntem la fază de evaluare, este o fază care durează, este o fază în care se cer clarificări. Da, și birocrația, care... și da, contestații. Da, cert este că dacă se fac prea repede,
e ceva. Dacă durează prea mult, e ceva. Oricum ar fi omul, nu românul, nu hârșoveanul, oricum ar fi omul, are în ADN să fie tot timpul nemulțumit. Ceea ce este bine, pentru că nemulțumirea duce la progres. Dar când ești nemulțumit, așa ca nu ca în perete, atunci nu, este o stagnare a evoluției. Da, din păcate. Ați văzut că avem nou prefet, de fapt ați văzut, sigur, ați văzut, ați aflat și colegul dumneavoastră, nu... Da. Cum credeți că va fi? Va fi cel puțin ca până acum. O surpriză pentru mulți. Da, o surpriză plăcută. Poate ne așteptam la alte nume. O surpriză foarte plăcută. Da. Da. Îl cunoaștem, da, este o persoană de acțiune. Este o persoană care, pot să vă spun că din poziția avută anterior, s-a zbătut și se va zbate cât va putea pentru implementarea proiectului privind gestionarea gunoiului în județul Constanța. Îi urez încă o dată mult succes și sper cu siguranță să ne vedem în aceeași postură și din 1 ianuarie acolo. Da, pentru că vin iarăși alegerile peste noi. A fost un an, s-a spus de la bun început, greu. Da, un an atipic. Nu greu, a trecut, da. A fost un an atipic, este un an în care, la sfârșit, cred că fiecare hârșovean, da, dar cred că fiecare român, în noaptea de anul nou sper să aibă un moment de 2, 3, 5 minute și să spună ok, a trecut 2024 cu 5 rânduri de alegeri, ce a fost a fost, cei care au câștigat să se bucure de victorie și să meargă mai departe, cei care au pierdut să învețe din ea și să-i susțină pe cei care au câștigat, pentru că abordarea aceasta în care am pierdut și o să fiu împotrivă, o să-ți votez, nu o să-ți votez proiectele ca nu care cumva să faci tu ceva ca să mai ieși și data viitoare. Nu, da, se știe foarte bine, se că știe, nu, da, se face administrație sau nu, mulți nu sunt acolo pentru binele cetățenilor, sunt să facă politică. Cum vedeți scandalul acesta de la nivel național cu ruperea coaliției, cu domnul Ciucă care a chemat miniștrii la discuții, se gândească dacă își vor depune mandatele, nu își... și culmea, tot au plecat de la respingerea Dianei, candidaturii Dianei și așa. A plecat pentru că acolo este clar, știm cu toții, da? Numai că poate unii o spun, alții nu o spun. A fost o mutare făcută de Curtea Constituțională României, total neconstituțională. Dar nu poți să îngrădești dreptul unei persoane de a alege sau de a fi ales. Acest lucru să o facă o instanță. Iar tu după aceea, dacă una dintre părți este nemulțumită și consideră că prin hotărârea instanței s-a încălcat Constituția, poți să faci o sesizare către Curtea Constituțională României. Și dumneavoastră considerați că e mișcarea PSD-ului? Nu pot să mă pronunț în acest lucru, dar nu cred în coincidență. Pentru că mulți... Nu cred în coincidență. Nu sunt... nu fac parte din acest tablou. Bun, atunci cum vedeți scandalul acesta dintre PNL și PSD și ruperea coaliției și posibil depunerea mandatelor miniștrilor PNL? Haideți și să vedem. Faptul că dacă se va întâmpla lucrul acesta, premierul Ciolacu își depune la rândul lui mandatul. Domnul premier a spus de mai multe ori, a spus acest lucru vis-a-vis de domnul președinte Ciucă, faptul că se alintă. Domnul Ciolacu, atunci când a făcut afirmația că își va depune mandatul, s-a alintat și mai tare. Bun, dar ce credeți, că își vor depune mandatele miniștrii PNL? Nu știu. Nu pot să... Vedeți, nu este o analiză pe care o face o singură persoană, eu, adică în mintea mea. Da, dar mă gândesc nu că să vă dau răspuns o acest... opinie legat de tot ce se întâmplă. Păi, opinia din tot ceea ce se întâmplă, în primul și în primul rând, nu trebuia, dacă tot discutăm puțin și politică la nivel național, nu trebuia ca USR-ul să ne forțeze să acceptăm această alianță de compromis cu PSD-ul. Pentru că ideea... De ce vine USR-ul? Nu, nu a spus este de vină cineva, dar vă spun în felul următor. Vă aduceți aminte, cine nu învață din istorie, blestema să repete. Aduceți vă aminte de perioada în care România era condusă cu guvern minoritar de domnul Adrian Năstase și cu susținere în Parlament, susțineri făcute pe la uși închise. Era bine? Era bine? Păi, nu era bine. Era bine, normal. Bun, dacă PNL-ul atunci ar fi plecat să lase în guvern minoritar, cu siguranță ar fi făcut susținere parlamentară, cu susținere parlamentară, dar ar fi punctat anumite persoane din Parlament, dar care să susțină acele legi. Și nu ar fi fost democratic.
Cum nu este democratic, dacă mă întrebați pe mine, faptul că dacă un parlament își schimbă partidul, da, își dă demisia din partid, rămâne mai departe parlamentar. Nu. Ți-a dat demisia din partidul care te-a susținut, pleci acasă. Pleci acasă. Nu poți să-ți faci tu alt partid sau să mergi pe supărări, ți-a luat găletușa și te duci pe un alt teren de joacă. Pentru că în momentul în care în 2020 noi am votat cetățeni, noi români am votat o configurație parlamentară, ne trezim în 2024 că și-au dat 2-3 demisia, s-au unit, au făcut nu știu ce și avem o altă configurație parlamentară, contrar votului cetățeanului. Și atunci nu este normal. Oricum, deci, din punctul meu de vedere, nu spun că așa a fost momentul acela gândit, analizat, dar eu încurajez, să spunem, partidele de stânga nu prea sunt împărțite, nu prea sunt separate. Da? Partidele de dreapta cam sunt. Și cred că ar fi cazul, dar acest lucru se va întâmpla în timp. Repet, avem o democrație mică de 35 de ani. Da? Suntem mici acum ca și democrație. În timp, când o să avem poate 150-200 de ani democrație, probabil vom ajunge în România și noi, eu așa văd lucrurile, și eu cu un sistem în care să existe două, maxim trei partide. Da? Da, e... Adică ideea este să câștige o majoritate asumată de cetățeni. Până, uite, am fost cu X. Da? Și am dat votul că din doi n-ai cum să obții... Ai un majoritar și un minoritar, da? Dau votul lui X, 4 ani de zile sunt mulțumit de el. Peste 4 ani de zile, dacă sunt mulțumit de el, îi dau votul mai departe. Dacă nu, mă duc către Y, către același partid. Dar noi venim și se rup și se sparg. Vă aduceți aminte de prima dragoste între doamna Cioșoacă și domnul Simion? Erau... Cine nu și-a adus? Love infinit, cum se spune, da? Acum au ajuns să... Da? Vedeți, sunt... În anumite direcții chiar cred că sunt pe anumite interese personale. Da, dar... vedem legat de scandalul acesta între PNL și PSD în cele din urmă cine are de câștigat, dar fiindcă se apropie și alegerile, știți vorba aceea, doi se ceartă, al treilea câștigă, să nu avem surprize și electoratul să nu... Electoratul de dreapta este întotdeauna a fost un electorat pragmatic și fără să se supere nimeni. Vorba regretatului dumneavoastră de Țuță, da? Cu stânga nu poți să te închini, dar nu trebuie să conduci o țară. Motiv pentru care dreapta, PNL-ul, a trebuit și, dacă va fi cazul, va rămâne la guvernare pentru asigurarea unei stabilități. Repet, dacă nu cetățeanul nu agrează acest lucru, să se gândească atunci cum ar fi PSD-ul singur la guvernare, guvern minoritar și cu susținere țintită în Parlament. Da, om trăi și om vedea. Vă mulțumesc, domnule primar, că ați fost alături de noi și vă mai așteptăm. Mulțumesc și dumneavoastră. La revedere! La revedere!